pornim așa cu low level of energy, câteva guri de ceai și o să fim bună. Dacă ne dădeam cafea cum ne dea ieri. Ne băteam să vorbim. A trecut ceva de la ultimul podcast. Da, avem 111 followers. De la 40, nu? Am ajuns acum la 100. Am trecut de 100, deja, dacă, depinde cum numărăm, că dacă numărăm across platforms, suntem deja pe la 500. Că avem 100 și vreo 200 pe Facebook, nu ai zis? Da. Deci suntem pe la 5. High five! I like! De ce am postat în ultima vreme? Ia zile la oameni. Hai să începem așa. Am postat pentru că a început povestea Roxanei. Care încă nu se știe cine e Roxana. Da. Dar o să aibă legătură cu cele 3 doamne cu care am vorbit. Eli, Ana și Aurica. În ordine inversă au fost postate. Da. Și noi am vrut să arătăm un om pasionat și prin povestea lor o să reușim să arătăm povestea unui om pasionat. Da. Adică mi se pare că aici avem ocazia să ne extindem un pic și să fie oameni pasionați. Pentru că, uite, de exemplu, ce vreau să zic. Raul e un om pasionat și bravo lui. Ne dă de mâncare bine, ne dă de mâncare bună, Doamne ajută. Dacă un om e pasionat de făcut bine, ăla e și un erou. Știi? Da, da. Adică, și atunci cumva cred că ar trebui să avem o nouă rubrică de eroi. Mm-hmm. Știi? Cumva cred că ar fi ocazia perfectă, știi, să încadrăm pe unii, să le dăm așa brevetul de better hero. Și putea să le dăm și cadouri după ce ne facem merch. După ce oamenii se bagă pe Patreon, care nu există, dar voi puteți să vă băgați. Cum ți s-a părut să le întâlnești pe fetele astea? Te întreb pe tine pentru că pentru mine nu e atât de nou, ținând cont că am lucrat cu ele la Muma Pădurii, le știu poveștile, le-am întâlnit, toate astea. Prima oară le-am cunoscut când am mers la București cu tine, la Imberiuleilor. Și cumva eram așa sceptic, că nu știam la ce să mă aștept. Ziceai că sunt amuzante, că și chiar așa, este niște fete amuzante de viață. Am cunoscut-o pe Ana și pe Eli. Și ulterior am cunoscut și pe Aurica. Hai, bă, Filip, dă niște bățări. Da. Și cred că am lăsat la finalul interviului cu ea asta. Cu brățările. Aurica și tot dorește să primească brățări de la Filip. Să facă brățări, nu să primească cadou. Facă brățări, să le dea la Filip. Da. Da. Și mi-a zis de câte ori, oare? Ziceam fiecare 5 minute. Da, asta e foarte interesant. Și revenind la experiența, la cunoașterea lor, a fost foarte interesant și eye-opening să vezi cum au crescut ele în instituțiile în care au crescut ele, faptul că sunt super ok sau plus ok cu asta, cu ce le s-a întâmplat, și să treacă peste, nu știu, îți dă așa curaj când noi avem o problemă sau ceva, mi se pare mult mai puțin important sau nu că mai puțin important, dar îți dă curajul ăla să poți să treci peste, știi? Vezi că mă ajută pe mine personal să văd probleme sau să trec peste problemele mult mai ușor. Cumva când vezi oameni care au reușit să treacă peste niște probleme reale sau nu știu cum să le numesc, atunci cumva parcă am și eu curaj, știu că pot să fac asta. Deci cumva sunt niște eroine și ele la rândul lor. Și Clar. Cum ziceai și tu în interviu, te fac și să apreciezi ce ai, părinții care te iubesc, care nu te-au abandonat. Da. Lângă un fucking coș de gunoi. Da. Adică sau în maternitate sau whatever, știi. Da, nu știu, mi se pare că e un nu știu, cumva, cred că ar trebui
toți adolescenții care au momente din alea așa de super răzvrătire împotriva părinților, că nu mă înțeleg, mă duc la mine în cameră și mă închid acolo, semn de protest. Zău, știi, adică ai o cameră, ai niște oameni care și dacă se enervanțe sunt acolo, cumva cred că... Eu niciodată nu m-am uitat așa la e-mail până să o cunosc pe Eli. Eu am fost tipul ăla, știi, care... Da. Nu mă înțeleg. Știi? Chiar nu mă înțeleg. Și m-am întâlnit cu Eli și cu prietenul ei Martin și mi-au povestit cum am mers de la Timișoara la Arad, mi-au povestit într-una povești din lagăr, am vrut să zic. Ca un lagăr, efectiv. Ca un lagăr din povești, deja pare. Păi chiar a fost, man, e groaznic. No. Deci când am terminat, eram în primul rând șocat cu câtă ușurință și asta vorbeau despre chestiile alea. Adică să zici că ai fost bătut și ținut în frig până ți-o degerat picioarele și mâinile și să o faci așa, știi, cumva cu o nonșalanță deja. Asta a fost o dată și după aia a fost faptul că tot îmi ziceau că cât ești de norocos, că tu n-ai trecut prin asta, știi, și când am ajuns și i-am văzut pe ai mei, așa am luat în brațe, mulțumesc! Mulțumesc! Dacă vă uitați, mamă, dacă te mai uiți, mulțumesc! Episodul 3 deja. Da. Cred că am pierdut-o pe drum, că m-a criticat că înjur prea mult. Știți că nu se poate uita la așa ceva, că ea nu asta e educat. Da, am înjurat în Nu, dar în vlog am înjurat. Și în ultimul. Da, mai ales în ultimul. Că în celelalte nu a fost vlog, Da, știi, a fost, primul vlog. Uite, am făcut primul vlog. Da. Am făcut și primul vlog, primul întrebat strada sub formă de vlog. Care, zi. Vreau să te întreb, de ce le scotea în zăpadă? Era o pedeapsă sau... De ce? De ce le scotea în zăpadă? Nu pot să înțeleg. Am stat și m-am gândit de așa de multe ori de ce sunt oamenii atât de răi. Cum ai putea să faci asta tu ca om? Adică, ok, nu-ți place jobul tău. E una. Că nu te duci cu plăcere, e alta, whatever. Dar să ajungi să te răzbuni pe un copil, să-l bați, să-l dai cu capul de tablă, să-l scoți afară, să nu-i dai de mâncare. Cât de nimic trebuie să fie în sufletul tău, câtă tăciune, știi, câtă... Jesus! Cum ajung oamenii așa? Știi, adică mi se pare, eu chiar aș fi curios, chiar după ce am și vorbit cu el, chiar aș fi vrut să urmăresc evoluția vieții acestor oameni care o fac din astea, știi? Mm-hmm. Pentru că nu se poate karmic vorbind. Oameni nepasionați. Oameni nepasionați. Să vedem, adică odată înapoi universul, adică nu poți să faci asta unor copii și ție să nu ți se întâmple nimic, nu poți să cred una ca asta, știi, adică nu e normal, adică dacă karma e un teatru, dacă crezi în karma, înseamnă că pe alte părți și-au luat tot maxim, pentru că îți dai seama și nu știu, cumva cred că aruncau pe copiii aia toată nemulțumirea lor despre viață și așa. Și cred că le era și o chestie de putere. Pentru că cred că au devenit dependenți de puterea pe care le oferea faptul că aveau puterea asupra copiilor lor, știi? Da, cred că e șocant aia, discutam și cu mătușa mea, că îi povesteam de ce interviuri am luat. Și e șocant când te gândești că un om face asta altui om și de ce? Dar știi că a fost, actually, nu e așa șocantă chestia asta, pentru că a fost un studiu în care au luat două grupuri de studenți și unii erau persecutorii și ceilalți ăsta și-au ajuns să facă niște chestii colegilor lor doar din cauza faptului că au primit, știi, voie. Da, și asta vreau să zic, că e și frustrant sau ciudat că oamenii ăia și puși acolo să facă lucrul ăla, știi? Da. Nu asta îți puși să facă totuși. Îți puși să aibă grijă, să fie ființele iubitoare de care au, sau să le ofere iubirea pe care nu au avut-o copiii sau persoanele respective. Și fac exact opusul. Da, și nu, adică gândește-te că povestea Eli, nu știu dacă au zis și pe video, că pe ăla încă nu l-am văzut, nu mai țin minte, ideea e că
primeau, au zis că furau de la ce primeau. Da. Știi că primeau din străinătate haine, dulciuri și așa mai departe, care nici măcar nu ajungeau la ei. Deci aia din Germania trimiteau special pentru copiii din orfelinate și nici măcar nu ajungeau la ei. Ăștia luau tot. Angajații. Da. Și chestia cu spălatul asta mi s-a părut că nu îi lăsa să se spele. Deci nu știu, au trăit niște vieți care într-adevăr fac problemele noastre să fie la modul ce cute, știi, adică nu mi-a venit mâncarea la timp sau whatever it is, știi? Și arată și cât suntem de puternici ca oameni, cred. Da, da. Dar vezi, reușim să devenim așa puternici prin ajutorul celorlalți. Adică ele au reușit să treacă peste probleme cu ajutorul Roxanei sau unui loc. Da. Care... A fost un suport. Da. Încă de la ieșire, pentru că de fapt ce oamenii trebuie să înțeleagă e că fără un loc și alte asociații de genul ăla, ăștia nu au voie să iasă. Deci nu, dacă deloc. Pentru că, deci uite-te aici, El e un pic diferit, dar Aurica și Ana au ieșit amândouă după 40 de ani. Timp în care n-au trăit în societate, man. Nu au avut bancă, nu au avut card bancar, nu au mers cu tramvaiul, nu au plătit chirie, nu au fost angajate, înțelegi? Că și zis Ana, că mai mergeau și lucrau cu ziua. Da. That's it, înțelegi? Și atunci, și nici nu poate să iasă, pentru că e și irresponsabil, adică ai ținut, e ca și în Shawshank Redemption, știi? Că după ce o stată la 60 de ani, l-a scos afară, s-o sinucis pentru că nu mai putut să facă față în noua, știi, în noua societate, noua lume. La fel și ele, adică fără să fie ajutate, nu au capacitatea să intre în societate ca un membru ăsta, pentru că noi, ca și cum acum îți dau o bicicletă cu o roată și te pun să mergi pe ea. Și ele acum au din ce am zis, o persoană care le asistă? Ele nu stau singure niciodată. Deci niciodată. Apartamentele în care sunt fetele, în afară de Eli, care deja are 20 de ani de când e afară, deci apartamentul în care e Aurica și Ana, deci două apartamente separate, irelevant, mereu cineva acolo. Este un social worker. Da, around the clock. Și social workerul stă acolo sau? Da, deci peste noapte au night shift și dorm acolo. Okay. Da. Și practic un loc angajatorul. Acelor social workers, lucrători sociali, care se asigură că au medicamentele, că, uite, de exemplu, Ana are fobie de pastile, înțelegi? Pentru că au primit pastile și că au încercat să se sinucide de câteva ori în pastile. Nu vrea să le ia, înțelegi? Și atunci astea tot timpul trebuie să verifice și să le caute pe subsaltea și să, știi, deci să... E fain că se străduie. Adică gândește-te că Ana, prima ei zi de naștere pe care și-a ținut-o, a fost la 42 de ani. Tu-ți dai seama? Deci mi se pare că sunt niște realități de care dacă nu te lovești de lumea asta, habar n-ai. Păi da, nu. Știi? Adică știam și majoritatea oamenilor cred că știu poveștile că în orfelinate era rău și de asta era în comunism, cred că după aia natural s-a păstrat. Dar nu știi exact ce se întâmplă. Știai doar povestea aia că e groasnică, nu știu ce, copii, nu știam exact ce se întâmplă, pur și simplu. Dar nu știam poveștile astea în detaliu. Da. Uite, vezi, asta mi se pare că ar trebui să fie genul de un tip de conținut pe care Better Human să-l facă, știi? Pentru că e o chestie, ar fi o completare la ce face Rick Goldberg. Eu au luat o direcție foarte politică, o direcție super de a corupției și așa mai departe. Dar sunt foarte multe chestii umane care merg atâta de prost. Adică mai ales pe partea de pușcărie. De vai de capul meu. Am vorbit cu un tip care e psiholog nu mai știu cine mi-a povestit de el. Nu mai știu în ce context mi-a povestit cineva de faptul că e medic că are un prieten care e medic la penitenciar. Și mi-a zis că e șocant faptul că nu au nicio șansă de reabilitare oamenii ăia. Da. Îți tratați ca niște fucking animale.
Și e trist că ai văzut că am întrebat-o și pe Aurica. Crezi că se întâmplă și acum, în 2022, în astea? Și a zis, da, sigur. Nu chiar așa ca atunci, dar sigur e nasol și acum. Și atunci știi cumva cum ar fi să ajungem să filmăm înăuntru. Să dăm să vorbim cu ele, să le dăm un telefon și ele să filmeze pe acolo, știi? Da. Să arate. Dar vezi, asta e greu să intri, sau și la penitenciar când am încercat să discutăm, nu e așa ușor să-ți dea aprobare, să-ți dea aprobare de la București. De-aia cred că ar fi nici recorderul când se duce să ia, când a făcut Marele Alb, nu a avut o voie să filmeze în întâlnirile alea. Eu zic că aici trebuie să mergi un pic around the thing. Da. Știi, dacă vrei să really expose it. Da, păi e totally. Și când avem o echipă, mie mi-ar plăcea să luăm direcția asta, știi? Da, interesant. Pentru că cumva e nevoie și, Doamne, deci dacă continuăm un pic pe chestia asta de eroi și îl aducem în față pe Cosmin, care mi-a deschis ochii despre problema oamenilor cu dizabilități din țară. Care e atâta de nasoală, man. Adică, uite-te în Arad, dăm exemplu Aradului, du-te pe centru și zi câte baruri sunt accesibile pentru oamenii în scaun cu rotile. Da, România chiar e o problemă. Atâtea. Și de transport în comun, nu? Știi? Și atunci unde-s? Normal că nu-i vezi, pentru că până unde să iasă? Da. Și atunci când nu-i vezi, zici că n-ai o problemă. Când surpriză. Știi? Eu mi-am dat seama mergând în Anglia, știi, și văzând cum îs tratați acolo și cum poate să folosească mijloacele de transport în comun. Majoritatea localurilor și locurilor au accesibilitate pentru ei. Și atunci când te întorci înapoi și vezi, opa, stai că aici nu e, aici e lipsă. Atunci vezi. Așa, da. Știi, nu ieși din țara ta, zici că așa e toată lumea. Albă și ortodoxă. Da, nu, nu știu, cumva mi se pare că asta e rolul nostru ca și content creators, că e simplu să facem un vlog și să mergem să întrebăm oameni pe stradă. Ok, noi și de acolo poți să pui anumite întrebări care să facă oamenii să gândească, dar cumva cred că challenge-ul e să ajungem să facem chestii care să ducă un bine societății cumva, știi, să dăm înapoi lucruri care facem deja, nu poți să zici că nu n-am început. Am vrut să completez și eu acolo, că e o direcție faină, să te duci în fața oameni pasionați și eroi. Da. Și cazuri sociale, man. Adică uite cum o să fie Tibi. O să fie domnul Tibi, care e cel mai vizionat video al nostru. Tibor. Un Tibor. Care e cel mai vizionat video al nostru și care cerșea. L-am oprit cerșând, știi? Deci chestii din astea, pentru că, din nou, cine îi bagă în seamă? Și atunci când avem casa, mi-ar plăcea foarte mult să facem din astea, să-i chemăm acolo, să chemăm un barber, să-i aranjeze, le facem un duș, le luăm un rând de haine și le luăm un interviu, știi? O masă caldă, o pizza, o ceva, știi? Și hai să stăm să povestim cum ai ajuns în situația aia. Ce ar trebui să se întâmple de la nivelul societății, de la nivelul oamenilor, ca să poți să fii mai bine, să te ajute să ieși din... Știi? Da. Și cumva genul ăsta de conținut cred că ne-ar... odată că ne-ar diferenția și cred că ne-ar întregi ca oameni. Chiar cred asta. Pentru că, adică nu știu, tu ce părere ai? Nu ți se pare că ești un om mai plin după ce te întâlnești cu oameni ca Eli și așa. Și înțelegi povestea lor și interacționezi cu ei și știi? Nu știu, eu și asta simt că sunt un om mai plin după, știi, mai complet cumva. Nu știu dacă mă fac să spun mai întreg, dar mă simt, aia ce-am început, mă simt mai recunoscător, mai motivat, mai... Cam astea sunt cuvintele cheie, recunoscător și motivat. Ok. Și ce vreau să mai zic e că să punem un link sau ceva unde poți susține oamenii cauza asta. Absolut. Că e o organizație privată, practic, nu e cea de stat. Da, nu. Și se poate, dar acum trebuie să vedem dacă primesc donații. Ar trebui, nu știu dacă se poate pe site, trebuie să vedem cu Roxana. Da, bună idee. Să punem în descriere, știi, n-am avut. Totally. Am fost și pe stradă? Da. Am fost și pe stradă. Te-am întrerupt.
atunci. Doamne, a fost și Primul pe vlog. stradă. Primul Te-ai vlog. jucat prea mult. Unde am înjurat prea mult și m-am hizlit prea mult. Asta e părerea tare. Păi da. Ideea e că mi-am dat seama că m-am dus o dată la taică-miu și l-am auzit cum se hizlește și eram la final, man, ce mă enervează râsul ăsta. Și după aia, atunci când m-am uitat pe cameră, eram... nu zău. Pe cine seamăn? 2.0. Și atunci, știi, cumva, asta o să fie ca feedback pentru mine, o sesiune de feedback one-on-one, e că vreau să nu mai înjur. Sau, știi, să înjur altfel, Da. știi? Nu e obligatoriu, dar să am grijă un pic la înjurături. Și după aia să nu mă mai hizlesc și să avem un obiectiv mai larg. Deci astea două chestii mi se Un pare. obiectiv. Pentru filmat. Pentru când filmăm să avem un obiectiv mai larg. Ce păreai de întrebare la asta? Ce am întrebat? Te-am întrebat ce înseamnă să fii femeie. Nu Ce că ziceai înseamnă? de hizlit la tine și mă gândeam și eu că eu am primit feedback de la prietena mea și de la prietena mea, cel mai bun, că m-am încurcat, știi? Și faza funny că eu am editat și puteam să editez versiunea afară, dar am lăsat așa. Da. Și el, prietenul meu, a perceput asta ca și cum noi am încercat să fie natural. Dar chiar era natural, pentru că m-am gândit eu ce să răspund, dar n-am pregătit niciun răspuns și nu pot să zic că știam ce o să zic. Da, chiar a fost un răspuns natural, doar că părea că noi am... Exexat înainte? Nu știu, poate părea că e cum e podcastul ăsta, că am spus camerele și acum zic. Da. Dar nu a fost așa, a fost, acum zic, Paula, ok, stai că nu știu ce să zic. Pe noi oricum citim de pe prompter. Da, nu acolo spate Și cumva atunci mi-am dat și eu seama că e grea întrebarea de ce iubim femeile și ce înseamnă să fii femeie. Adică... De-aia nici n-am mai pus-o. Păi nici n-am mai pus-o, Jesus, bine că n-am mai pus-o. Da. Și... Da, grele, asta da. e feedback-ul pentru mine, să-mi editez părțile sau să vorbesc mai coerent, să fiu mai prezent în ce zic. Da, dar legat de întrebare, a fost cumva, poate și eu îmi doream, nu știu, eu am avut mereu, am fost cumva realist, în sensul că nu mă aștept la răspunsuri wow, sper la răspunsuri wow, cred că așa încerc să fiu în viață. Nu am așteptări mari, sper să... poate să fie, dar nu mă aștept, nu mă aștept să fie ok, știi, așa. Și așa, cumva se întâmplă să primești răspunsuri bune, cum ne-a dat tipa, nu știu numele, legată de fericire sau Tibor legat de relații sau... Și tipul ăla care era pe bancă cu iubita lui o răspuns super fain. Adică nu mi s-a părut că a fost... Să răspundă, mi se pare, strict la persoana respectivă. M-a făcut și celălalt băiat din care n-am arătat toate variantele, dar Patreon se poate să vadă și varianta lungă dacă li se pare amuzant. Eu am fost un pic dezamăgit, să te cunosc. Speram să aibă motive, să găsesc motive mai mult decât doar că e natural. Da, la ăla nu mă așteptam. A fost surprinzător. Așa trebuie. Toți! Era obvious. Era obvious. Era. În România să primești răspunsul ăla. Așa, ui. Că e tradițional! Bărbat, femeie. Da, bine că nici nu l-am pus pe ăla cu găoază, doamne. Nu, păi nu am vrut. Da. Era fost și un episod pentru femei. Ăla nu l-am pus nici în aia lungă. Foarte bine, dăm încolo, nu? Adică mi se pare că... Oricum mi se pare că suntem o societate foarte misogină în continuare. Da. Și cumva o altă... Adică, Doamne, în podcasturile astea, dacă doar facem ideile, știi că avem proiecte noi de făcut, trebuie să ne uităm la podcast și doar să implementăm ce zicem aici. Adică gândește-te că mi se pare că noi, ca bărbați, the new men, știi, avem responsabilitatea de educa și pe chestia asta. De faptul că noi am făcut gluma aia cu femeile la cratiță, dar nu e normal să o faci. Nu e ok să o faci, știi? Adică că râdem, glumim, dar ce fel de băieți o să creștem? Dacă noi, știi, dacă noi așa că ne întâlnim... Acum, cred că nu poți să cureți lumea complet de chestia asta. Știi că
E o doză de umor din ce iese din diferența dintre sexe. Dar cumva cred că e important să învățăm unde se trage linia. Știi, unde ce e ok, ce nu. Nici eu nu încă, știi, nu consider că o știu 100%. Da, știi? da. Adică Înțeleg asta, nu știu, e Ricky Gervais sau cum îl cheamă Anglia, care mi se pare că face niște glume de alea de graj, de orice. da. Și Super cumva, ofensiv, da. hey, it's a joke, știi? Da. Dar e important și de unde pleacă, adică când ai făcut o glumă aia mi s-a părut așa, nu mi s-a părut că aveai intenții, poate și din cauza că te cunosc și nu ai intenții misogine. Și de-aia am și lăsat-o, că era clar că e o glumă și hai să nu primim, sperăm să nu primim răspunsuri de astea. Da. Nu ca și content creators per se, dar ca oameni. Știi, ca bărbați, cumva mi se pare că trebuie să stand up, de exemplu, când în grupul nostru de băieți să faci o glumă de căcat despre femei. Să fii la modul meu, nu e ok. Înțelegi? Da, știi? da, uite. Adică, pentru că după aia te gândești că ai o fică. Nu? Da. Și crește înconjurată de bărbați care look down on her. Da, asta e și e o chestie, că de ce, știi că mă ce înseamnă să fii femeie și, nu știu, nu văd că o femeie trebuie să fie inferioară unui bărbat sau să urmeze un bărbat sau asta, nu mi se pare că mai sunt relevante și exact cu glumele alea să vezi de unde pleacă sau replici, că și legat de romi există replici cu țiganii care de fapt sunt jignitoare. Spre exemplu, ieri m-am uitat la o emisiune la TV și zicea unui bărbat că te plângi ca o femeie sau te aiți ca o femeie. Da. De exact, ce? De ce asociem văitatul cu o femeie? Corect. De acolo mi se pare o jignire. Și când îi zici unui copil mic, nu plânge ca o fată. Da. Ce? Tu ca băiat n-ai voie să plângi? Da. Adică chiar e super nașpa. Și îți dai seama că oameni care răspund așa, chiar așa gândesc, cred. Știi? Și cred că e utopic vorbind, cred că ar trebui să vină din școală chestia asta. Da, să existe o educație și în sensul să existe ceva ce cumva să încadreze chestia asta de ce e acceptabil, ce nu. Bine, să vină de acasă. Dar, din nou, știi, părinții de unde au informația asta? How do we educate parents? Da. No, nu știu, mi se pare că nu știu, îi pleacă totul de la, cum zici, de educație, de la sistemele din stat sau instituțiile statului care, școlile, instituțiile astea ce au grijă de persoane cu handicap sau tot pleacă de la cum e organizat de la bază sau de la vârf. Ori pleacă de la vârf la bază să schimbe, ori nici nu știu, asta cred că e cumva. că trebuie să pleci de la vârf. Că trebuie să schimbi, să zicem, aduci un director cu o viziune, să zicem că te vii un director la o instituție publică, da. Devii director într-un centru rezidențial segregat. Da. Și tu atunci încerci să aduci oameni sau să educi oamenii ce sub tine. Și la rândul lor ei o să educe și ei o să aibă mai multe grijă de persoanele care sunt acolo. Așa ca și angajat vin 2-3 angajați. Da, ai dreptate, pot să fiu de acord cu tine. O să le zic că nu așa se face treaba. Corect, 100%. Eu am văzut un articol foarte interesant care explica, făcea o paralelă între politica românească și cum se aplică în politica românească ideea că Dumnezeu a făcut omul după chipul și asemănarea lui. De ce oare? Există încă de pe atunci o doză de narcisism al lui Dumnezeu care a făcut omul după chipul și asemănarea lui și nu altfel? Și atunci, bun, da sau nu, irelevant. Dar atunci avem și noi această trăsătură de a vrea să avem oameni pe lângă noi de chipul și asemănarea noastră. Și atunci vine un primar corupt. Ce fel de oameni va avea el în subordine? După chipul și asemănarea lui. Și atunci, știi, după ideea asta, așa mergem și la primării, corporații, whatever, fuck it, știi? Da. E foarte faină, știi, după chipul și asemănarea liderului. Da, exact. Știi? Dar poate ca să schimbi
trebuie să plece tot de jos, în sensul că să se unească oamenii, ca să Eu asta schimbe și așa liderul cred. ăla. Și eu cred la fel. Că Adică liderul nu ăla cred nu o că- să apară. Nu. Niciodată nu o să fie, vai, Că e foarte o să bună. fug mai puțin. Cum e că un lup conduce o turmă de oi sau ca și conducători ai nevoie. Dacă, nu mai știu, era ceva replică. Că, nu știu, o turmă de oi condusă de lup sau ceva de genul. Ok. În sensul că, nu, dacă ăștia, poporul, ca și oile, o să fie un lup care conduce. Da, corect. Corect. Și asta mi se pare că în societatea noastră e 100% așa. Da. Adică e 100% așa. Nu avem... Și cumva știi, chiar țin că te-am și întrebat ce faci, stai la război sau pleci. Știi? Și cumva și în mine faptul că n-aș sta și m-aș duce, adică n-aș vrea să lupt. Cumva. Știi? Pentru că are legătură poate faptul că suntem oițe cumva așa, știi? Și că nu suntem implicați în societate, da. Suntem foarte miserupiști, mi se pare că, știi? Da, cumva. Și adică trebuia să ne mutăm în piețile, în fața primăriei și să nu plecăm de acolo până nu avem politicieni cum trebuie, știi? Da, uite, ne dau în cot. Au fost, da. Oricum și următorii. Au fost protestele alea de la, ce era atunci, în februarie, cu 2 ani, 3 ani, nu mai știu. Alea mari. Da, au ținut o lună, 2. Da, cu ordonanța, cred că a fost atunci. Și chiar la început mă uitam la Dragnea. sociolog, da, și zicea că o să se termine. Ca orice protest se termină. Pentru că nu, așa suntem oameni, tot insiști, frate, dar la un moment dat vezi că nu... Și nu e așa. Și nu e așa, adică sunt cazuri clare și în istoria recentă, nu mai știu, prin Muntenegru, pe undeva, au avut o idee foarte tare în timpul verii. În semn de protest s-au întâlnit în toate orașele, cum ar fi în Arad, în fața la primărie, și făceau grătare. Seară de seară. Și nu plecau. Și după câteva luni au reușit să schimbe guvernul, înțelegi? Adică pentru că nu trebuie neapărat să mergem să scandăm. Știi? Whatever, nu știu. Da. Dar cumva, ca să ieși, să faci gestul ăla, cumva trebuie să te intereseze, știi? Da, eu nu zic că nu are Și cum să ajungi să te intereseze când tot ce auzi în jurul tău e de plâns, e de critică, e de, știi? Da. Adică, uite-te și în cazul interviului dinainte, de când am fost pe stradă și am întrebat dacă sunt fericiți. Și ne-a răspuns domnul ăla atâta de urât despre România. Aia e 8 din 10 oameni. Știi? Da. Și atunci cum crești? Cum să te intereseze când tu nu dai 2 bani pe asta? Era o pildă undeva interesantă într-o carte. Înțeleptule. De asta, de lideri și nu știu. Și erau de ăștia negustori ce mergeau din oraș în oraș. Și merge unul într-un oraș și zice că era acolo la intrare ăsta și întreabă că cum e în orașul ăsta, cum sunt oamenii? Păi tu cum îi vezi? Păi văd oameni buni, uite așa sunt. Și vine următorul și tot așa întreabă, cum sunt oamenii aici? Păi văd așa că sunt mai triști, păi așa sunt. Și ideea poveștii e că exact cum te uiți tu la lume, așa îi. Da. Dacă tu alegi să vezi rău și da, toți sunt răi, toți sunt nașpa, păi așa îți. Dar dacă tu alegi să vezi și binele și să te axezi și pe părțile bune, adică când vorbești cu oameni și zici, da, nu se schimba nimic în Aradul ăsta sau e tot așa, bă, nu, eu am fost plecat 5 ani și m-am întors și nu mi se pare că e la fel Aradul cum am fost cu 5 ani. Da, nu e poate cel mai bun exemplu, dar sunt alte orașe în țară care s-au dezvoltat la un ritm și mai activ și mai... Da. Și lucrurile se schimbă. Dacă tu alegi să negi asta sau să nu o vezi. Să nu o vezi, atunci nu s-o schimba nimic. Și toți fugă. Da, nu, 100% de acord cu tine, dar uite, să-ți dau un exemplu. Eu sunt tip care zic că dau spre happy, optimism și fiind extrovert, știi, cumva, exprim chestia asta. Și am stat în București și, prietene, acolo lumea, n-ai cum să nu o vezi cât e de încântată, man. Deci e supărat 100%. Zice, să te duci cu RATB în București, hai că la metro mai vezi hipster, mai nu știu ce, deci dacă te duci cu RATB-ul care sunt autobuzele, deci ți concurs de riduri, de încântări, de care mai, de care. Știi? Da.
Eu cred că viața e grea și că nu e așa de ușor și whatever, dar hai mă, frate, să știi, nu știu, cumva e... Dar cred că nu o să reușim noi să o rezolvăm aici. Au un ceai și un putem să avem podcast. și noi. O părere. Nu, dar să avem acțiuni micuțe și poate cu timpul să devină mai mari. Prin faptul că vrem să mergem prin școli și să arătăm, să expunem tineri la astfel de mentalitate încă de ăsta e deja un great fucking thing și mai ales pentru că noi o să punem accentul pe școlile de la țară. Acolo, man, e groaznic ce se întâmplă. Deci eu zic că pe noi ne paște o criză foarte, adică unul din motivele pentru care avem una dintre cele mai mari diaspore din lume are legătură cu faptul că la sat nu există nicio posibilitate. Eu am copilărit vară de vară la Săvârșin acolo. Și am o gașcă destul de mare de copii cu vârste similare. În afară de 2, toți sunt plecați din vreo 12. Deci, Da. toți. Pentru că ce să și faci? Aia doi care sunt acolo, unul lucrează la drumuri pe 2000 de lei. Și din ce cauză crezi că au plecat? De ce nu au ales să plece la un oraș lângă? Pentru că niciunul dintre ei nu aveau calificări, nu au făcut școală. Școala a fost tratată ca pe un nimic pe care doar trebuie să-l facă, că e obligatoriu până într-un anume clasă și atunci se opreau majoritatea. Bacul nu l-a dat aproape niciunul din ei. Și după aia, ca și muncitor necalificat în România, Da. ticule, not good. Te duci în Germania și îți zice că îți dă 1600 de dolari, de euro, zici că cine știe ce combinație ai făcut. Nimeni nu zice că și viața e de X ori mai scumpă și nu e foarte mare diferența. Sau poate e, I don't know. Cred că asta e, nu, știi? Și atunci, știi, de-aia mi se pare că rolul nostru ar trebui să fie să mergem acolo, la ei, acolo și să creăm un context prin Better House, prin Better Virtual House, whatever, prin care ei de acolo să poată să participe și să fie activi într-un context, știi, care să-i înveți să facă ceva. Pentru că, uite-te, în Săvârșin, după Săvârșinii Temeșești. În Temeșești nu s-a mai născut un copil din 2019. Și se moare pe capete, nu există niciun job în Temeșești, niciunul, da? Nu există cine să angajeze ceva în Temeșești, la fel și în următorul sat, în Toaș. Deci, cumva, în Vitoria, cumva, pe lângă toate problemele actuale, asta e cea mai mică, dar cumva de aia zic că e important, știi, să ajungem la oameni cât mai de care au nevoie, știi? Da, cam asta putem noi să facem. Pe lângă ar fi ideea să schimbi sentimentul ăla negativ față de școlile profesionale. Pentru că dacă ai pune mai mult accent pe asta, ai putea și să integrezi în ceva profesional. Nu cred că oamenilor le place, mai ales acum că e super căutat. Da. Dar noi, cu timpul și mi se pare ceva doable să faci asta. Să faci cursuri sau ceva, să le pui la dispoziție. Da. Asta e, și eu zic, și cum ziceam, știi, îi alegi pe aia care chiar sunt buni sau vor să se implice, să le dai un loc unde să vină. Și asta deja se întâmplă, dar unul în plus sigur nu strică. Da. Și atunci... În ultimele 3 săptămâni de când nu ne-am văzut așa pe camere, cum ai devenit un om mai bun? Blank, nu știu ce am făcut. Simți că ai devenit un om mai bun? Simt că devin mai prezent din nou, încerc să fiu mai prezent, să mi-ascult trupul, să nu reacționez, încerc să îmbunătățesc relația, să comunic mai puțin isteric și să încerc să-mi acord timp mie, să nu muncesc prea mult. Da, chiar că acum în perioada asta chiar ai zis chestia asta. Da, încerc să văd unde mi se duce timpul și pur și să fac cât pot, să-mi
ofer seriile libere. Sperăm că la următorul podcast o să zic că se întâmplă. Dar clar, weekendurile au devenit libere și foarte rar lucrez, pentru că știu că o să urmeze vara când o să lucrez acum în weekenduri. Atunci îmi oferă acum ziua aia de odihnă, care consider că e foarte importantă. Și chiar recent m-am uitat la un curs despre productivitate și asta zicea tipul ăla, că ia-ți ziua aia liberă și ia și pauze când lucrezi, pentru că atunci cumva te reîncarci și nu poți, degeaba zici că alergi, lucrezi o lună în continuu și decât mai bine te oprești o zi și cumva pornești cu forțe proaspete. Cumva creativitatea îți e reîncărcată și energia așa ți-e reîncărcată după o zi, 2 de odihnă. Și de asta cumva încerc să-mi acord zilele alea libere. De acord. Tu? Cum ai devenit tu la mai bun? Ai și călătorit? Da, am fost în Barcelona. Asta a fost... și am cunoscut oameni foarte faini. Chiar am cunoscut niște oameni atât de faini. Și m-am și distrat puțin. A fost chiar drăguț. N-am mai călătorit de foarte mult timp. Și chiar îmi era dor. De n-am mai vrut să plec de acolo. Am devenit un om mai bun prin faptul că simt că am avut niște breakthroughs în evoluția mea emoțională, spirituală, emoțională, cred că mai mult. Am avut și o despărțire, adică am concretizat o finalitate a unei relații. Okay. De când nu ne-am văzut. Prima pe care... podcastului ăsta acum. Hei, surpriză! Nu. Ar fi funny, dar nu. Prima pe care am curajul să o opresc eu, din majoritatea care am fost, n-am avut capacitatea eu să zic, hei, stop, gata, da. Până acum am făcut-o. Cred că am făcut o decizie bună. O să vedem de-a lungul podcasturilor cum evoluează această și am câștigat mult respect de sine făcând chestia asta, știi? Cumva simt că m-am protejat pe mine și viitorul, pe Filip din viitor, de multe momente grele. Și nu știu, încep să schimb modul prin care, și cel mai important e asta, de fapt, cu ajutorul lui Sorin, care ne este terapeut la amândoi. Pentru Sorin. Deci, prin el, acum, încep să învăț să discut altfel cu mine când îmi setez obiectivele. E un work in progress. Ok. Totally. Poți să intri în detaliu la ce te referi? Sau ce faci anume sau? Da. Schimb tonalitatea și tot timpul puneam o presiune că trebuie să fac anumite chestii. Trebuie să devin mai disciplinat ca să trebuie să nu știu ce. Și făcând meditația de ieri cu el, era logic în momentul când zici trebuie. Când ți s-a mai zis trebuie? Ți s-a zis la școală trebuie, ți s-a zis când erai mic trebuie. Da. Și de multe ori acel trebuie tu nu vrei să-l faci. Da. Și atunci automat când m-a întrebat să zic unde simt în corp reacția când cineva îmi zice să-mi imaginez, că cineva îmi zice că trebuie să fac nu știu ce. Da. Care e primul lucru pe care îl simt? Și primul lucru pe care îl simt a fost așa ca un curent care vine din picioare și face să știi să fac this shit, nu fac nimic. Știi așa, nu, freedom. Nu fac ce trebuie. Nu fac nimic, nu fac ce trebuie. Cine a zis că trebuie, știi? Și o zice bine, și dacă asta ai simțit din exterior, cum e diferit când ți-o spui tu? Și nu-i. Știi? Da. Mi-am zis că trebuie să fac un buget luni de zile. În urmă luni
Eram, man, hai că înțeleg de ce trebuie să fac asta, logic, rațional, înțeleg de ce trebuie să fac asta. Hai să ne apucăm să facem asta, nu pentru că trebuie, pentru că vrem. Da. Și pentru că e important să înțelegem la final de lună ce căcat s-o făcut cu atâția bani. Da. Și am 3 zile de făcut buget. Da. Funcționează. Doar prin felul în care ai explicat acum mi se părea că așa de drăguț ai vorbit cu tine, că ți-ai zis că hai să facem. Da. Și trebuie să fie așa, trebuie. Până la urmă nimic în viață nu trebuie. Când zici corect. Unele trebuie. Ce? Să mănânci? Și să bei apă. Da. Da, nu trebuie nimic. Da. Nu trebuie, nu vrei. De multe ori când zici trebuie, când zic cuiva că trebuie să fac aia, mă simt ca un mincinos, că de fapt nu trebuie, aleg eu să prioritizez aia în favoarea ta. Sau... Da. Știi? Da. Asta-s curios acum. Da, înțeleg, e un exemplu bun. Știi, pentru că a pornit toată discuția cu el de la... Fapt, m-a întrebat dacă se întâmplă să-mi propun lucruri și mie însumi și să nu le respect. No shit, normal îmi pui mei. Tu și propui. Bine, da, exact, da. Asta e o altă problemă, că hai să gestionăm când ne propunem. Da. Pentru că astăzi explica Jordan Peterson și asta a făcut atâta sens în capul meu și a fost așa un moment din ăla de... Da, man. Pentru că baza frustrării noastre ca oameni vine de la combinația dintre așteptările noastre sau a potențialului pe care credem că îl avem și realitate. Și în momentul când o pui așa, înțelegi, cel puțin în cazul meu, care de mic copil mi-a zis mama că o să schimb lumea. That's a lot of fucking pressure, man, adică, știi, no. Și atunci a pus, și oricum el zice că nu contează, Sorin ăsta și cărțile lui zice că nu contează, că și dacă ea n-ar fi zis asta, dacă tu simți în interiorul tău că poți mai mult, că știi, el există deja anyways, știi? Da. Aia doar poate te potențează un pic să fii altfel. Da, dar eu zic că ea pune presiune, adică când ai spus asta mi-am readus aminte că și eu am trecut prin chestia asta și am avut, nu știu ce am făcut, de am zis că bă, nu, gata, îi fac ce vreau și cât pot și nu, dacă nu o să ajung președinte. Cum adică? Oricum am condus România. Hei, vezi ultimul vlog? Da. Și atunci cumva am simțit că, nu știu de exact, probabil că de la părinți s-a dezvoltat, dar era o presiune că trebuie să faci aia și tu poți. Păi pot, dar aș mai sta și eu. Aș mai vrea să nu fac nimic. Da. Da. Da, foarte interesant. Asta, așa am devenit, așa încerc să devin un om mai bun în perioada asta. Și mă duc la prima terapie de grup. Cu hainele pe tine, nu? Cu hainele pe mine, da? E genul ăla de terapie de grup. Și o să vedem, o să-ți dau un feedback amănunțit despre cum a fost ultima data viitoare, doamne. Că chiar curios. Dragă, dacă ne dau și ne trimite ăștia la război, ce faci? Păi mă duc la până să ne trimită, cred că situația e diferită în România. Adică față de Ucraina, spre exemplu, cred că la noi o să intervină armata NATO. Da. Și până să se ajungă la civil, cred că o să dureze. Și ca să poți să pleci, ar trebui să pleci dinainte. Da. Cred că dacă nu s-o dat deja, ar trebui să poți să pleci acum. Dar nu, vorbim principial. Principial, da. Pentru că nu are sens acum, știi, că n-ai cum să știi ce se întâmplă. So what would you do? Strict în războiul ăsta, eu simt că aș sta. Nu? Da. Aș sta, deși alte persoane, cum ar fi prietena mea, considera că ar trebui, sau că aș fi mai benefic ajutând familia și femeile din familie. Considerând că tații noștri au terminat o școală militară, ei o să fie cumva chemați înainte. Că nu, ei știu să țină o pușcă în mână, noi știu să ține pezeta, că ziceam asta. Deci, clar, ei o să știu... Mai spartani! Da. Dar eu asta simt, că m-aș duce în sensul că,
aș apăra, dar aș lupta pentru principii, nu simt că pentru țară, să-mi iau hate acum, dar simt că aș apăra comunitatea sau societatea de un dictator și de niște principii de toată rușinea și josnice, care mi se pare că nu mai au ce căuta în secolul 21. De acord. Tu? De acord? Nu m-aș duce. Sunt de acord cu tine? Nu m-aș duce pentru că consider că nu ajut pe nimeni. Nu am fost făcut eu, nu am fost făcut pentru război. Înțelegi? Neavând experiența asta, nu m-am bătut foarte des în viața asta, nu sunt fire violentă, n-am efectiv ce plus valoare să aduc ca și carne de tun acolo, înțelegi? Cu pușca în mână, în prima linie, înțelegi? Dar în schimb, aș putea să-mi folosesc vocea și să-mi folosesc celelalte talente și, nu știu, arme pe care pot să învăț să le folosesc mult mai bine decât aia cu gloanțe, știi? Și care poate să aibă un impact mult mai bun în vederea schimbării și nu ajută pe nimeni dacă mor, cumva. Da. Și acum înțeleg chestia de principii și am tot respectul. Nu simt atâta de tare și asta poate e o chestie foarte mare de egoism pe care mi-o asum și pot să-mi iau hate-ul, e ok. Nu sunt dispus să mor pentru fanteziile nebune al lui altcineva. Ok, fă-ți filmul, o să fie altcineva care să te oprească, sunt sigur, cum a fost un Winston Churchill pentru Hitler, așa va exista un cineva și pentru Putin. And I want to live my life. Știi, I got just one și cumva, cumva mă întrebam, nu 100% împăcat cu decizia asta, știi? Da. Pentru că mă întreb că mă întrebat Sorin ieri și ce aș zice la fiul meu dacă mă întreabă de ce am plecat. Știi? Cumva e și chestia asta așa de bărbăție, știi, Da. Dar nu câștigă, în cazul meu. Da. Nu câștigă. Înțeleg și rezonez exact cu ce zici tu. Cu fire violentă, adică fire non-violentă și exact la fel. Și, principii și clar carne de tun. Pe aia ziceam că și cum vine Paul, a venit Paul, gata, asta. Puneți-l aici. Avem echipă. Generală. Ăsta știe să filmeze. Probabil o să mă pune să filmeze, să fac poze. De pe front. Bună ziua și bine v-am găsit la un nou vlog. Suntem aici în tranșee cu frații. Aia, da, exact, cumva așa ar trebui gândit sistemul sau, nu știu, nu cred că ar trebui să pui numai în ultima instanță oamenii ca noi să lupte fizic. Pune-i să facă altceva ce ar fi benefic sau nu știu, poate nu-i pui să lupte, oricum îi pui să încarce echipamente, nu știu. Sau să care bolnavi, decât ne ducem la sală să ne facem malaci. Da, acum, tu ce știi să faci? Eu împing bila la perete. Știi ce repede not. Și nimeni nu face yoga ca mine. Adică, după ce vin de pe front, fac un pic de destindere, medităm împreună pentru pace. Da. Nu știu, nu e ca și cum există o răspuns. Pur și simplu ce simt eu acum, normal că ar fi super scary să fie situația. Da, adică nu, sincer, sunt ok cu asta, sunt ok, cred că aș putea să explic copilului meu că el neexistând acum, dacă m-aș fi dus acolo, el nu ar fi fost, știi, să pot să-i zic orice. Și, din nou, și dacă ar ataca România. Nu am această chestie că, cu prețul vieții mi-apăr țara. Din nou, Doamne, am așa mult respect pentru că l-am văzut odată acum pe un ucrainean, îi luau ăștia de la CNN interviu cum își lăsa femeia jos din mașină și ăsta a închis ușa și a plecat și fugi reporterul după el și l-a întrebat, de astea unde mergeți? Înapoi să lupt, că asta e viața mea și țara mea și a plecat, știi, și era la modul, wow, fuck man, ce cool, știi? Mă gândesc și la cei care au luptat la Revoluție sau pur și simplu au protestat.
Asta cu protestul mi se pare un pic mai diferit. Și eu am protestat. Și eu mă duc la un protest, totally. Pentru că mi se pare că nu trebuie să mai fie chestii violente în viața asta, înțelegi? Adică fac that shit. Dacă dacă am ajuns într-un punct în care trebuie să ne omorâm, I don't want to deal with that. Really. Știi? Dacă suntem într-o circunstanță în care deja, man, Domnul fute, milioane de oameni în războaie, ca să ne reîntoarcem la chestia asta, fuck that shit. Nu am ce să merg acolo. Știi? Da. No. Nu știu, asta e... Da, așa și eu, cumva trebuie să fiu de acord cu tine, că da, dacă am ajuns să ne orăm, what the fuck, mai bine mor. Da, eu... Decât să trăiesc într-o lume de căcat, nu știu. Da, știu, da. Și uite, vezi, când ne auzim, mă aud pe noi doi vorbind, uite, a doua oară, să mi-am adus aminte de Jordan Peterson, iarăși, care zice o chestie foarte tare, că bărbatul modern și-a pierdut colții. Auzind argumentul meu mai ales, știi, măcar tu ai zis că pentru principii ai sta. Auzind argumentul meu, știi, cumva îmi dau seama că are așa de multă dreptate, în sensul că poate acum sunt 100 de ani, nici nu se punea, adică în 45, știi, poate oamenii au fost direct acolo, cum adică, bă, intri peste noi, mâna pe arme, știi? Da. Și îmi dau seama că am pierdut maxim, știi, adică... Asta e poate și din cauza că era mult mai teritorial și acum suntem mult mai deschiși la a crea alianțe, la a crea comunități, la Uniunea Europeană și globalizare și da. Și atunci nu mai suntem, nu veni la mine, suntem deschiși la cum așa ar trebui să-ți dezvolți economia, să atragi afaceri, nu să te bagi peste alte țări să le iei forța de muncă sau resursele sau... Da, nu, așa e. Dar, în același timp, cumva, sfatul lui pentru bărbați, ca să ajungi să fii gen bine în bărbăția ta, e să-ți găsești dinții și după aia să înveți cum să-i controlezi. Să-i găsești, să-i asculți, să ai capacitatea să-i folosești ca un monstru. Dar să alegi să nu o faci. Da. Dar să nu pierzi contactul cu chestia asta. Pentru că noi de când suntem mici, suntem îngădiți de chestiile astea. N-ai voie să te bați cu ăla că e nașpa. Nu, știi? Da. Nu striga. Contradicții. Calm, fii tot timpul calm. Da. Când încolo tu ca bărbat ar trebui să și fii la modul... No. Și atunci, știi, de-a lungul vieții mele, o să vreau să ajung să fac, de exemplu, arte marțiale. Pentru că, vreau să învăț să mă bat. Că mi-ar plăcea să fiu capabil să-mi protejez familia în cazul în care. Știi? Da. Și atunci, știi, da, într-adevăr, cred că poate cu o doză mai mare de bărbăție și cu o lipsă mai mare și cu o lipsă a acestei frici de confruntare, poate aș fi și eu la modul, păi ei! Să fiu acum deja la graniță cu 2 dungi pe frunte. Știi, rainbow shit, dar nu. Deci, concluzia că mai vedem. Și dacă plec, ne auzim din America de Sud. Gata. Da. Ok, asta merge. Bine o fi. Ăla-i perec? Nu l-am atins, deci cum stăm cu astea? Bine. 8 minute pe aia. Zi, Paulica, dragă. Ce să fac? Să scrie mesajul. Da, una... Când vezi că... Asta ți l-a ție și Da, pare că e audio de la mine, te prinde și pe tine. Îmi cer scuze. Scoate-l, că am uitat să-l blochez. Sau zici ceva? Nu știu. Nu. Asta nu mai văd ecranul ăla. Da, ce vreau să zic. Da.
știu. Blank, acum poți să te editezi pe tine cu tutoriale, așa, știi, niște... Dar nu, că ziceai tu și am zis că nu te întrerup. Nu mai știu ce ziceam niciodată. Eram... Ce știe 5 euro ăla? Ciupăr cu bolândă. Cum a fost? Super. Și scurt, 12 minute. Bine. Mai ai o să vorbim de... De plante? Nu de plante, de... The best hair day. Bun, alea merg. În principiu. Filmăm. O să se pare. 3, 2, 1 și... Da. Bună, Filip. Și jumătate un sfert de Paul.